Unchiul Mortimer. Astfel eu, unchiul Mortimer, cu mintea și până de curând și cu trupul sănătos, îmi împarte bunurile pământești după cum urmează. Așa. Surorii mele Ilse îi las casa de vară din Wolstenhampton. Sper că s-au lăsat și termitele ceva. Fiului meu, Dagman, îi las câmpurile de balig ale familiei. În încheiere... Stai puțin o clipă! Nu pot să cred că Mortimer, unchiul meu Morty, cum îi spuneam în numeroasele și plăcutele clipe petrecute împreună cu dânsul, Mă las să termin. Termine ce vrei, îmbuibatule! Eu mă voi întoarce! Haide, Snack, haide! În încheiere, aș fi un ingrat dacă nu mi-aș aminti de nepotul meu, piratul Jack. Continua. Viața ta nerușinată și faptul că ești un trădător, profitor și perfid mi-au stârnit întotdeauna admirația. Din acest motiv îți las averea mea ascunsă. Ei, de ce? Adică, ce drăguț! Ca să o primești, trebuie doar să-mi transporti leșul și pe cățelul meu Scârbidu pe insula Hana Barbarilor. La sosirea ta vei fi așteptat cu comoara, iată. Pare un cățeluș drăguț! Snack, ia-l tu pe micuț, cred că te place! Ei, am ajuns! Sicriul lui Mortimer are camera lui și animalul lui turbat pare să vrea să stea lângă el. Acum o să navigăm frumușel până la insula Hana Barbarilor, de unde ne vom ridica recompensa. Cine să fie? N-ai citit inscripția? Interzis marinarilor, solicitanților și celor care au bătut la o ușă greșită. Sunt valetul răposatului Mortimer, confidentul și îngrijitorul lui, Stewie. Oh, haide, cu minte, Scârbi. De necrezut, javra asta urăște pe toată lumea, chiar și pe Mortimer. Nu, domnule, Scârbidu mă adoră. L-am hrănit, mângâiat, iubit și deparazitat de când era mică. Ia zi, Stewie, ce vrei? Îți iei adio de la sacul de purici? Voiam să vă spun, domnule, că îngrijindu-l pe Mortimer am avut o casă și o slujbă timp de 20 de ani și mă gândeam că veți avea bunătatea să mă lăsați să vă slujesc și pe dumneavoastră. Lasă-mă să mă gândesc. Gata, s-a aranjat. Stewie nu o să ne mai bată la cap cu rugămințele lui pentru o viață cinstită. De aici o să ne îndreptăm direct spre insula Hana Barbarilor. Nu te prosti, Snack. Nu sunt fantome. În plus, unchiul Mortimer era incredibil de leneș. Acum că e mort, a găsit scuza perfectă pentru a nu face nimic. Nu cred că ar renunța la asta ca să se apuce de bântui. Atunci ce asta? Nimic. Probabil că îți trosnesc oasele sau auzi cum îți bolborozește cina în stomac. Bine, să ne uităm la magazie. Se vede ceva? Nu încă. Bine, tu uite de acolo și eu îți stau aici, lângă ieșire. Ai găsit ceva? Nu încă. Să știi că mi-e foarte frică. De cine, Snack? De un mort? De cadavrul ambulant și canibal? De zângănit de lanțuri? De scârțăit de uși? De... Capitane! Da? Cred că mai e cineva aici cu noi. Tu nu? Auci! Iartă-mă, capitane, cred că te-am călcat. Ce ai zis? Te-am călcat. Dar eu sunt aici și tu ești tocmai acolo. Cum ai fi putut să mă calci tu pe mine? Așa e. Atunci presupun că îți datorez ție scuze. Cu cine dracu vorbești acolo? Tocmai îi spuneam lui... Mortimer! Zău, Snack, ești mai laș ca o găină. Să fim serioși, prin tavan. Te-ai fi făcut vreodată de râs în halul ăsta, unchiule Mortimer? Unchiule! Cine cred eu că a fost? Dacă ai crezut că a fost Mortimer, care s-a întors din morți ca să ne omoare pe noi, poate că...
Poate asta o să-l mai liniștească pe Morty. Voilà! Asemănarea e remarcabilă, nu crezi? Da, e foarte bine. O am îndevărat de ani de zile. Când veneam în vizită, o scoteam. Apoi când plecau, dădeam imediat jos. Cine ar vrea să se uite toată ziua la un zgârie brânză bătrân cu grave probleme gastrointestinale și cu un fluierat nazal care te scotea din minți? Capitane, Fantoma. Dar a cărui bunătate și inimă largă, mai bine zis lărgită, îi binecuvântau pe toți cei care îl cunoșteau. Uite ce fă un ceai și eu o să trasez drumul. Da, domnule. Conform Dracovenii este de hartă insula Hana barbarianilor, ar trebui să fie la doar o zi distanță. Deși ar mai fi o scurtătură pe la canalul Rut, pe unde am ajunge mai repede. Uf, ce neplăcut! Capitane? Da, ce este? Capitane, n-ai observat nimic ciudat? Să vedem, băi, s-a făcut cam răcoare aici, da, o să meargă. N-ai văzut niciodată canalul Rut, nu-i așa, Snack? O grămadă de pământ cu o crăpătură imensă chiar prin mijloc, îți imaginezi? În detaliu. Uite, privește harta! Iar se simte briza aia rece. Adevărul e că e cam răcoare. Vezi, Snack, economisim jumătate de zi de acolo pe aici. În tabloul ăla era ceva... O secură? În tablou era o secură? Ei, nu. Mirosea urât? Avea ochii roșii sau... Apoi! Să știi, Snack, că nu mă simt prea bine. Da, nu prea e plăcut aici. Adică nu-mi place ideea că suntem fugăriți prin toată nava de o ruvedenie moartă. Sincer să fiu, sunt cam suspicios. Asta o știe toată lumea. Unii zic că ești chiar foarte suspicios. Vorbeam despre povestea cu Fantoma. Cred că ar trebui să ne uităm înăuntru. Și Criu? Cred că ne-ar fi foarte greu să trecem de câine, părerea mea. Voiam să spun... Nu, cred că asta voiam să spun. Va trebui să... Intră tu și vezi care-i treaba, haide. Da, de ce eu? Oh, iarăși. Eu, capitan, tu, Snack. Întrebări? Nu. E încă aici. Sigur că sunt aici. Ce-ți închipuiai? Păi, credeam că... Ce-o fi cu el? Cine știe, e greu să găsești servitori de încredere. De acord. Mă scuze o secundă. Of, desigur. Și acum? Din câte cred eu, nu suntem departe de insula Hana barbarienilor, așa că ce-ar fi să rămânem aici? Bine. N-a fost prea rău. Ahoi! Da, ahoi și ție. Bun venit pe insula Hana barbarienilor. Trebuie să fii teribilul Jack cu piratul. Chiar eu sunt. Și asta e pentru mine? Da, exact. A terminat cu grijile, o să-mi pot cumpăra un șlezlong și niște pantofi mai comozi și de asemenea am să-mi iau și... Iau eu asta. Dar mi-ai dat-o mie și ești mort. Bravo, Scârbi. Ce faci, liniul mort? Stewie, tu ai fost tot timpul. Asta explică cum ai intrat în sigriul ăla fără să te latre câinele. Desigur, voiai să te dai drept fantoma lui Mortimer să furi comara și să fugi. Așa e, și ar fi reușit dacă nu erau puștii ăia băgăreți și câinele înăciți. Haide, te arestezi. Ura! Deci ce facem acum? Să deschidem comoara. Mâncare pentru câini. Ei, n-am mai mâncat de mult, oarece gust au. Poftim, încearcă și tu, haide. Ce Scârbi? Mulțumesc!